Urmează să te muți în Germania și vrei să-ți aduci mașina cu tine? Atunci trebuie să știi care sunt regulile care ți se vor aplica și ce trebuie să faci ca să eviți să fii amendat. Bună, sunt Alexandra de la Mediclub. Ca să pot să fac cât mai multe video relevante pentru tine, te rog să-mi scrii în comentarii ce întrebări ai referitoare la tema pe care am abordat-o astăzi și ce te interesează referitor la viața și munca în Germania. Situația privind înmatricularea mașinilor înscrise în spațiul european în Germania permite o oarecare interpretare, deoarece sunt mai multe legi care reglementează situația asta și astea nu sunt 100% congruente. De exemplu, legea europeană spune că după 6 luni după ce ai adus mașina în Germania, trebuie să o înregistrezi și să iei numere de Germania. Există și legea națională, de la Bundesregierung, și spun că dacă lucrezi pe o perioadă determinată, mai mică de un an de zile, poți să păstrezi matriculată în România chiar și după cele 6 luni, dar asta înseamnă că trebuie să te prezinți la birou de înmatriculări, la Zulassungsstelle, și să discuți cu ei, să le explici situația, să le explici că vrei să rămâi, să zic, pentru un an sau pentru chiar și un an și 3 luni și că nu vrei să o matriculezi în Germania, doar ca după aceea să o matriculezi din nou în România. Și atunci ei pot să-ți dea un permis ca să poți circula cu ea mai departe. În acest caz, chiar dacă nu trebuie să o înscrii, poți să rămâi cu numele de România, dar va trebui să plătești impozitul pentru mașină aici în Germania. Acum, ca să eviți dubla impozitare, trebuie să anunți la administrația financiară din România și să le trimiți o dovadă cum că plătești acest impozit aici. Dacă nu faci acest lucru, deci dacă nu te duci la birou de matriculări să-i anunți că o să rămâi mai mult de 6 luni, totuși nu vrei să înscrii mașina și primești, nu știu, o reclamație de la un vecin mai prietenos, atunci este problema. Atunci o să primești amendă și vei fi obligat să o matriculezi sau să o duci înapoi în România. Și bineînțeles să aduci și dovezi pentru faptul că ai dus-o înapoi în România. Dacă în schimb dorești să te muți definitiv în Germania, atunci când se împlinesc cel târziu 6 luni de zile, trebuie să înscrii mașina aici. Nu uita să o radiezi din România ca să eviți din nou dubla impozitare, să nu mai plătești impozit și acolo. Faptul că ai o mașină înscrisă pe teritoriul Germaniei implică câteva lucruri pe care ar trebui să le știi. În primul rând, așa cum am discutat, va trebui să plătești impozitul pentru mașina aici în Germania, iar acesta este semnificativ mai mare decât în România. În al doilea rând, trebuie să-ți faci asigurarea obligatorie, Kfz-Haftpflicht. Deci asta trebuie să o faci tot aici în Germania. În al treilea rând, trebuie verificarea. ITM-ul, care în Germania nu se numește ITM, se numește Hauptuntersuchung und Abgasuntersuchung, adică H&A, care poți să o faci la TÜV sau la orice service auto care este înregistrat la TÜV. Nu încerca să păcălești sistemul. De exemplu, nu spune dacă te oprește poliția că abia ce te-ai mutat în Germania sau că abia ce ai adus mașina și că nu ai de gând să o ții aici. Pentru că dacă ai ghinionul să te oprească din nou la scurt timp după aceasta, la o lună, două, evident o să creadă că ai mințit și prima dată și că ai adus mașina de mult mai mult timp în Germania și o să-ți primești o amendă de toată frumusețea. Plus de asta, poliția poate să vadă când tu ai făcut Anmeldung aici, adică când te-ai înscris la evidența populației și ei știu exact în momentul când ai intrat în țară sau de când locuiești tu aici. Plus că dacă ești prins pe lângă amenda usturătoare, va trebui oricum să înregistrezi mașina, ori să o duci înapoi în România, evident. Iar o altă pacoste va fi faptul că vei intra în baza de date cu puncte, deci acolo unde se primesc punctele pentru amenzile din circulație. Aceasta este numită simplu Flensburg, pentru că se află în orașul Flensburg și aici sunt păstrate toate punctele pe care le primești din amenzile din trafic. Nu știu exact câte puncte se primesc pentru faptul că nu ți-ai înscris mașina, pentru contravenția aceasta, dar îți pot lăsa un link în descriere și acolo, dacă te înscrii, este baza lor de date și poți să-ți verifici oricând câte puncte ai primit ca să știi dacă te afli în pericol să, nu știu, să-ți pierzi permisul sau să se întâmple ceva mai grav. Dacă cumva ai primit totuși o amendă pentru depășirea termenului de înscriere a mașinii, îți recomand să consulți un avocat, pentru că, așa cum am spus,
Sunt mai multe legi care se aplică, de exemplu, legea națională se aplică peste legea europeană, legea locală, mai există legea locală, pentru că fiecare land are ministerul lui și poate să facă legile lui. Și atunci există și legea locală care se aplică și doar un avocat poate să zică dacă e cazul să faci contestație sau plătești amenda și asta a fost. O altă regulă mai puțin cunoscută este aceea că dacă ai mașina înregistrată în România și circuli cu ea în Germania, bineînțeles, nu ai voie să o împrumuți cuiva care are domiciliul stabil în Germania. Asta bănuiesc eu că este pentru faptul că asigurarea nu o să acopere daunele în cazul unui eventual accident. De asemenea, dacă o altă persoană cu domiciliu în România îți conduce mașina, este obligatoriu ca și tu să te afli împreună cu el în mașină sau cu ea. Dacă după o vreme dorești să te întorci înapoi în România, nu uita să anunți la KFC Steuer ca să scoată mașina de la impozit. Altfel o să-ți vină în România în continuare de plată și te poți chiar trezi cu un executor judecătoresc care te va executa silit pentru datoriile pe care le ai în Germania. Așadar, ca să fac un scurt rezumat, în primele 6 luni ai dreptul să conduci mașina cu numere de România fără absolut nicio problemă. După cele 6 luni, trebuie să anunți mașina la Ordnungsamt sau la KFC Steuer, de unde poți obține un acord de circulație pentru următoarele 6 luni, cu condiția să plătești impozitul la mașină în Germania. După un an de zile, este obligatoriu să înscrii mașina. Îți mulțumesc că m-ai urmărit și dacă dorești să fac un video și despre, de exemplu, ce trebuie să faci sau unde trebuie să te duci ca să-ți înscrii mașina în Germania, despre asigurarea obligatorie sau verificarea tehnică, despre permisul de conducere, te rog să-mi scrii în comentariu. Pe data viitoare, tschüss!